Victor Ciutacu deci e împreună cu noi, ar vrea să vă adreseze o întrebare, dacă îi permiteți. Bună seara, Victor! Nu, stați numai puțin să termin cu domnul Chileac, că nu vreau să-l las nedumerit. Deci a fost o singură hotărâre a tribunalului. Primăria Capitalei a atacat-o. Curtea de apel a cerut expertiză. A constatat că nu-i parc și a dat o sentință în favoarea primăriei Capitalei. Domnul Negoiță a atacat la înalta curte. Înalta curte a dat din nou dreptate primăriei Capitalei. Dar eu nu sunt apărătorul lui Firea. Eu vreau să clarificăm soluția aici, pentru că reîmproprietărirea a fost corectă și validată de instanță. Singura soluție este modificarea planului urbanistic general și transformarea, modificarea acestei zone în zonă verde, cu clasă de construcție de ocupare de 5% și gata. Haideți să știți, domnule, că nu mai avem foarte mult timp. Era important că domnul președinte... Victor Ciutacu e cu noi, s-a documentat și să știți că vă contrazice. Bună seara, Victor. Dincolo de asta, era o întrebare simplă. Domnule președinte, dacă erați primar general al Capitalei în 2019 în locul doamnei Firea, acționați la fel ca doamna Firea sau găsați altă soluție? Categoric da. Nu vă pot minți, pentru că în tot mandatul meu nu o să găsiți niciun litigiu în care nu m-am dus până la capăt, până la înalta curte. Pentru că asta e obligația instituției, să-și apere hotărârile. Deci făceați la fel ca doamna Firea. Domnule, instituția aici era de apărat o decizie a instituției. Ori compartimentul juridic al primăriei este obligat ca în instanțe să apere deciziile și hotărârile Consiliului, nu numai deciziile. Bună seara, Victor! Bună seara, ești cu noi! Te rog, Victor! Dar domnul Negoiță, care se pretinde cu multă experiență în administrație, trebuia să ceară primăriei Capitalei modificarea cupugului. Stați să vedeți, domnule președinte, de ce vă contrazice Victor Ciutacu. Bună seara, Victor! Bună seara, nu neapărat că îl contrazic pe domnul Băsescu, dar spun și domnia asta a retrocedat în condiții identice, suprafață, aceleași fiere. Povestea cu Maria Cocun și cu Edgar Dromaroa și cu tot. Acolo s-a făcut un mall. Și n-am văzut ca domnul Băsescu să fie foarte preocupat de păstrarea spațiului verde și de montarea chioșcului, unde s-au făcut mall. Ați văzut vreun proces legat de ridicarea mall-ului Titan? Faptul că nu s-a făcut niciun proces nu înseamnă că nu s-a distrus spațiul verde, domnul Băsescu. Domnul Ciutacu, trebuie să ieșim din abordarea bolșevică că nu trebuie să restituim proprietarilor. Eu am ținut foarte mult la aplicarea legii 10. Am aplicat-o, sunt câteva sute de dispoziții de primar de retrocedare. Cu riscul de a în locul spațiului verde. Atâta tot. Da, păi acolo n-a fost spațiul verde unde este molul Titan. E promenada, nu e Titan, dar nu ne luăm de la numea cu domnul Băsescu. Da, promenada, mă rog. Legea 10 interzicea expres retrocederea spațiilor verde și a parcurilor. Ăsta a fost un artificiu. Așa este. Bucata aia nu era parc. Așa este. Aveți dreptate, domnul Ciutacu. Numai că la Curtea de Apel București s-a cerut unui expert independent, deci nu Primăria Capitale, nu Sectorul 3, ci instanța, a numit un expert independent care a confirmat ceea ce de altfel este în planul urbanistic general al primăriei. A confirmat că nu este parc, este un teren neamenajat. Experții independenți au confirmat lucruri asemănătoare, domnule Băsescu, și în valul de dosar ANRP care s-a lăsat cu condamnări. Asta nu înseamnă că eu nu plec de la prezumția de vinovăție, dar nu înseamnă că orice spune un expert independent e literă de lege. S-a demonstrat în multe cazuri că nu e. Domnule Ciutacu, sunt de acord cu dumneavoastră că nu expertul independent este cel care
consfințește un adevăr. În schimb, instanța ne-a dat o decizie. Cu asta nu mai e ce să-i faci, decât să o pui în aplicare. Perfect de acord, dar spuneați adineaur că ați proceda ca doamna Firea și că ați fi... înțeleg ce urmăriți, să mă puneți la pachet cu doamna Firea după ce suntem într-o animozitate aricunoscută. Nu, dar nici nu pot să fiu lichea și să spun că albul e negru. Când de fapt primăria capitalei are obligația să atace orice decizie până la ultima instanță. Primăria capitalei nu poate intra într-o... Păi intrăm în zona corupției dacă primăria capitalei renunță să-și mai apere punctul de vedere sau propriile dispoziții. Păi era corupție dacă parcul rămânea oamenilor? Dacă apărăm proprietatea privată în detrimentul proprietății statului, e corupție? Mă rog, pare o infracțiune. Nu era parc. Măi, oameni buni, eu nu o să obosesc să vă spun că nu era parc. Dacă vă uitați în pugul Bucureștiului din 2005, nu știu ce mai fi acum. Dar acolo, la această zonă, scrie CB3. Ceea ce înseamnă zonă de construcție, pol de dezvoltare urbană. Și n-a fost niciodată, n-a avut trasă, nici apă pentru irigarea copacilor, nici apă tehnică pentru stropit gazonul, n-a construit nimeni nici măcar un metru de alee asfaltată. Sunt cărări ca în porumb la țară. Eu nu spun, de aceea, decât să încercăm să contestăm o hotărâre judecătorească definitivă, soluția corectă este modificarea caracteristicilor zonei în planul urbanistic general și să fie făcută zonă verde. Vă mulțumesc!